specialitate, scenariul este aproape gata, o să avem o sărbătoare frumoasă. Am dorit să avem o sărbătoare mai amplă, deoarece anul acesta avem 440 de ani de la documentare. Am depus un proiect la București, la Departamentul Românilor de Pietrindeni. Am colaborat intens cu domnul Eugeniu Tomac, am colaborat cu domnul Valeriu Matei, care este directorul Institutului Cultural Român. N-am reușit, foarte puțin timp a fost de la depunere până la implementarea proiectului. I-am rugat ieri cu domnul Tomac acest proiect să ne ajute măcar să-l facem la Sărbătoarea Limbii Române pentru a aduna la noi la Costești acele 19 localități, reprezentanții localităților pe domnul Costești. Credem că o să facem sărbătoarea deplină, amplă, inclusiv dureros, dar fără ei, dintre noastre, și o să ne descurcăm de minune. Dacă ar fi fost și ei lângă noi, poate că sărbătoarea era mai prietenoasă, mai frățească, mai amplă. Avem invitați la sărbătoare ambasadorul României, Marius Lazurcă, Valeriu Matei, departamentul Institutul Cultural Român, avem Eugeniu Tomac să vină, dorim să vină trei miniștri care au contribuit în această perioadă la susținerea unor proiecte în teritoriu. E vorba de doi miniștri, Șalaru, și e vorba de Bumacov. Acești miniștri ne-au susținut, acești miniștri ne-au îndeplinit unele pofte în nouă costeștenilor de a îmbunătăți situația în teritoriu. Ce ține de organizarea sărbătorii? Am vorbit cu membrii formațiunii democrate să ne ajute cu o scenă mare, să avem o scenă mare, că încă n-am proces la implementarea proiectului să facem scena. Avem orchestra de muzică populară a raionului Ialoveni, cu patru soliști, Mârzeacu o să vină, au preferat acest cântăreț să ne-l ofere Partidul Comuniștilor. Ei doresc să ne numineze sărbătoarea cu acești soliști și noi îi mulțumim. În rest, avem expoziții, ca de obicei, cu toate instituțiile. Foarte frumos și prietenic, prietenos să atână, am vedere grădinițele, liceele, gimnaziile și instituții din teritoriu. Să facem expoziții, să avem o sărbătoare. O să avem în primărie aici, în primărie o să avem o expoziție, satul moldovenesc în fotografie, care va fi inaugurată de către Institutul Cultural Român și Hora Satului. Și dorim la toți o sărbătoare frumoasă, o sărbătoare de bun augur, că avem și 440 de ani. Este binevenit să ne împrietenim, să ne înfrățim mai mult, deoarece intriga și râvna ce se întâmplă la nivel înalt ne distruge pe noi jos, ne strică elanul, ne distruge demnitatea națională. Vrem să facem o sărbătoare frumoasă de primire și realizare. O să fie cheltuieli. Avem și 6 oaspeți din România, care o să fie cazați la hotel. Avem 10 cheltuieli, o să facem și masă de sărbătoare. Pentru bugetul sărbătorii cu artiști, cu expoziții, am făcut o înghenizie de 15.000 de lei, cum a fost și la Ziua Limbii Române. Dar de acum, pentru masă, pentru cazare, pentru domnul primar o să se solicite alți bani, a fost la doamna la hotel să aflu că o să fie cazare pentru o noapte. La Turnul Alb, acolo o să fie cazați oaspeții de România, o să fie de la Cotnare, domnul director, o să fie primarul din Hârlău. Dar știți ce am observat din toate acestea? Că e bine oaspeții care vin să fie cazați pe noi pe acasă. Mai bine să ne împrietenim cu ei, că la rândul nostru și ei o să ne poftească, dar așa ne ducem încolo, să fim plasați prin hoteluri și nu găsim acel punct de tangență. Asta este devizul cu 15.000 și aceasta ce ține de sărbătoarea noastră. Da, este un punct. Cum o să decurgă sărbătoarea? Comisia a trecut, comisia a dat aviz favorabil, dar de ce ține de acum de domnul primar pentru masa de sărbătoare și cazare de total, cred că doar o să fie pentru vreo 15.000 de lei o să fie, deoarece masa este. Dar am văzut că avem agenții economici care au contribuit,
De acum au 1000 de lei salariu, poate ori mai fi și alte donații. Vrem ca, cum am spus, că Asociația Vânătorilor să facă expoziție. Să facă expoziție pentru copii, să fie clubaș, curaș, ce-o fi acolo. Am invitat de la Ieloveni aceste jucării care pentru copii sunt plasate pe lângă gonflabile. Jucării să le plasăm aici timp de 3 zile. Dacă o să mai dorească copiii să face, o să meargă prin grădinițe. Asta e bună grădinire. Tudor, luați-le suma de România. Să avem de recuperă, știm că e viitorul. Asta de eu nu mi dorești, dar la noi nu știu astfel dacă o să fie invitat, o să fie binevenit. Dar în China avem eu... dar eu e de Consiliu. Rogozi nu din. Nu, ce-am vrut eu să fac să consiliere. Îmi pare rău că a ieșuat proiectul nostru cu Departamentul Românilor. Am avut un proiect foarte bun, dar eu cred că el o să fie realizat la următorul pas, la ziua limba. Hai, spune la vorbe și știți. Dar stați-o leacă, domnule primar, haideți să fiți unii astăzi. Trebuie să mai pot la alocări împreună. Trebuie să faci alt informat și la alocări se vorbește. 15.000 pentru lăutare. Întrebări, eu nu știu dacă e incompetența noastră, de văzut că la vroba asta de trebuie participă, cum am ascultat, eu trebuie să participă numai amatori, adică noi ești care au jucat ceva, nu profesional. Nu profesional. Dar noi cunoști. Adică să nu fii un caz, de exact. Dar când s-ați cunoscut, care ești la școală sportivă, să le nu-i cunoști. Eu am înțeles întrebați. Păi asta, să nu fii un caz, iar un... Mai zic, Doamne, ferește. Dacă e competența noastră, te hotărâi clubul ăsta. Cum o să vă zic? Nu fii diferența între clasă. Bine, în primul rând, întrebarea asta nu e de ascuns. Întrebarea asta e de anghițele și e niciodată nu. Și ca tradiție. Da, e nu s-o putea rezolva din cauza că la Trânta Națională, acolo nu se împart oameni pe categorie. Negru, alb, mai este un sport, altul știu. Corect, dar ei nu știu ai să faci, ei nu știu, nu știa că de așa. Vara de asta eu am vrut să o pun, să zic cum am pus-o eu la interfii. Asta treabă, că noi de câte vă luăm parte aici, dacă ați voie, suntem foarte atenți și internim de ori și... Așa e normal, dacă noi astăzi propuneți și ați să hotărâți, medic acolo să fie. Dar studiam atunci să fie într-o școală. Medic și într-o mare nu e. Medic, nu e. La copii când aleagă. Dar trebuie cu scule. Nu, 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 nu,